Da? Uite-te, dată, pe prăjituri, la prăjituri. Uite-te și tu la prăjituri. Deci astea le cântărim și le aruncăm noi, sunt compromise. Domn comisar, când ai de zâmbit, uite-te la mine, nu scrie pe telefon. Că sunt produse care au venit la fel. Ce scrie în asta? Vegeta. Are ciuperci. Astea sunt produse de unică folosință. Trebuie să aveți eticheta de când l-ați produs, cu o dată de la deschidere, câte ore aveți? 24. Unde scrie ceva? Mă mulțumesc. Ca bucătar șef, spuneți-mi și mie, dacă e un produs scos azi dimineață, se făcea această întărire a produsului? Nu. Ăsta nu este scos nici de astăzi, sau dacă a fost, poate va dați apă respectivii. Pe mine nu mă interesează, pe mine mă interesează ce consta și ce văd în spațiul alimentar. Tot ce am constatat, produse fără etichetare, casare spre distrugere, sigiliu. Coșul ăsta are voie să stea în spațiu de producție? La întrebări știți să răspundeți corect. Trebuie să le puneți și în practică. Și ăsta e capacul dumneavoastră omologat? Gata, am pus poleală, ne-am scos. Ăsta e capacul omologat. Nu fac eu decât să constat, altceva nimic. Când se face igienizarea utilajelor, nu se face în plin spațiu de producție. Se face la închiderea programului, nu cu capacele, fără capace. Filmează acolo. Trageți, scoate și vitrina asta din priză. O să aibă timp de renovare. Acest trofeu, acest minunat gândăcel, ca să-ți compromit toată această făină care tu o arunci, și tot ăsta a închis OTPS 0,6 luni până la remediere. Renovare, curățare, igienizare, absolut tot. Instalații electrice, spații frigorifice corespunzătoare depozitării materiei prime. Domn manager, ciupercile astea ce-s cu ele? Le-au feliat. Le-au feliat, nu? Da. Ia uite-te, vină încoa puțin dacă le-au feliat. Ai vreun graj? Nu. Păi dați la animale, în coșuri de astea se țin, astea sunt să ți le aducă, nu să le pui aici. Puneți-le aici. Să vă facem o rețetă minunată, cum dați dumneavoastră la oameni din coșurile astea infecte.